Isabel stă în umbra unei căpițe de fân, inima ei bătând cu putere, în timp ce observă ferma din fața ei. O lume nouă, dar totodată străină, se desfășoară în fața ochilor ei. Rasturi pline cu produse proaspete, animale care se mișcă liber și un cer senin, care părea să ofere promisiune unei vieți mai bune. Totuși, fiecare detaliu îi aduce aminte de lanțurile invizibile care o țin prizonieră. Rafael, fermierul bogat, se apropie de ea cu o atitudine de stăpân. Privirea lui, deși aspră, poartă o nuanță de curiozitate. Isabel simte cum gândurile îi zboară în toate direcțiile. Cum va reuși să supraviețuiască acestei noi realități? Cum va face față rolului pe care l-a impus tatăl ei, Henrique? Aceste întrebări o măcinau, dar un fior de determinare începea să încolțească în interiorul ei. Vino aici, fată, îi spune Rafael, gesticulând cu o mână. Vocea lui este autoritară, dar în ea există și o urmă de îngrijorare. Isabel se ridică încet, simțind cum fiecare pas îi provoacă un val de anxietate. Se apropie de el, iar pe parcursul drumului, observă cum ochii lui se îndreaptă spre cicatricea de pe brațul ei, o amintire a abuzului suferit în trecut. Ești mai puternică decât arăți, continuă el, privindu-i fața cu intensitate. Isabel nu știe dacă să creadă sau nu. Cuvintele lui îi stârnesc o emoție pe care nu știe cum să o gestioneze. Oare Rafael chiar își dorește să o ajute? Sau este doar un alt stăpân care vrea să o folosească? Munca pe fermă se dovedește a fi grea, dar Isabel descoperă că poate să reziste. Își găsește un ritm, își adaptează corpul la cerințele fizice, iar în fiecare zi își imaginează cum se va elibera de toate legăturile care o țin captivă. Oboseala se transformă în motivație, iar fiecare zâmbet sau compliment de la Rafael o ajută să-și crească încrederea. Însă, pe măsură ce zilele trec, se simte din ce în ce mai captivă în această ambiguitate. Rafael, care îi oferă un loc unde să doarmă și hrană, devine un paradox. Este stăpânul ei, dar în același timp pare să aibă o latură umană care o atrage. Isabel se întreabă dacă el este cu adevărat capabil de schimbare sau dacă totul face parte dintr-un plan mai mare al tatălui ei. Într-o noapte, în timp ce stelele strălucesc pe cer, Isabel se furisează afară, dorind să se elibereze de gândurile negre care o învăluie. Se îndreaptă spre un râu apropiat, iar sunetul apei curgătoare îi aduce o senzație de calm. Aici, își poate imagina o viață diferită, departe de strigătele lui Henrique. În acel moment, își promite că nu va lăsa nimic să o oprească din a-și revendica libertatea. În acea noapte, Rafael o găsește. Este surprins să o vadă acolo, singură și vulnerabilă, dar în ochii lui se citește o protecție neîndoielnică. De ce ești aici? Întreabă el, dar nu cu reproș, ci cu o îngrijorare profundă. Isabel simte cum inima îi bate mai repede, dar nu se lasă intimidată. Am nevoie de libertate, răspunde ea, cu o voce tremurândă. Vreau să mă aleg drumul. Cuvintele ei îi ating o cordă sensibilă în Rafael, iar pentru prima dată, el își dă seama că ea nu este doar o sclavă, ci o tânără cu vise și dorințe. Aceasta este clipa în care cele două lumi se ciocnesc, iar Isabel începe să înțeleagă că poate exista o cale de mijloc, un loc unde puterea nu se măsoară doar prin control, ci și prin compasiune. Rafael își dă seama că trebuie să se schimbe. Își promite că o va ajuta pe Isabel să-i găsească vocea și să-și revendice destinul. Cu fiecare zi care trece, Isabel devine din ce în ce mai conștientă de puterea ei interioară. Fiecare pas spre libertate este un pas spre transformare, iar în inima ei, o revoluție începe să prindă contur. Isabel stă pe malul râului, iar apa curgătoare îi șoptește promisiuni de libertate. Inima îi bate cu putere, fiecare bătăi fiind un ecou al dorinței sale de a-și revendica destinul. Răsăritul soarelui își trimite razele pe suprafața apei, iar lumina strălucitoare îi luminează chipul, aducându-i o senzație de speranță. Am nevoie să înțeleg cine sunt cu adevărat, îi spune ea lui Rafael, care stă alături, ascultând-o cu atenție. Privirea lui este blândă, dar plină de intensitate, iar ea simte cum se apropie de el, ca și cum forța lui ar putea să o protejeze de umbrele trecutului.
Nu vreau să mai fiu doar o sclavă. Vreau să fiu liberă. Rafael o privește, reflectând la cuvintele ei. Într-un moment de vulnerabilitate, își dă seama că nu este doar un fermier bogat, ci un om care a fost și el prizonierul propriei sale vieți. Își amintește de lupta sa cu demonii interior, de toate sacrificiile făcute pentru a-și menține puterea și controlul. Isabel, nu pot să-ți promit că drumul va fi ușor, dar pot să te ajut. Împreună putem schimba lucrurile. Îi întinde mâna către ea, iar Isabel o acceptă, simțind cum o legătură profundă se formează între ei. Acea atingere îi dă curajul de a înainta. Împreună, repetă ea, iar sunetul cuvintelor ei reverberează în aer, amplificându-i hotărârea. În săptămânile următoare, Isabel își descoperă abilități nebenuite. Rafael o învață să citească și să scrie, iar fiecare literă este ca o cheie care deschide o ușă către o lume nouă. În timp ce lucrul în ferma lui devine tot mai greu, Isabel își găsește puterea de a vorbi cu ceilalți sclavi, chiar și cu cei care îi trăiesc umilința zilnic. Împreună, încep să viseze la o viață diferită, să se gândească la o revoltă împotriva opresorilor lor. Însă umbra lui Henrique se învârtește mereu în jurul lor. Furia și tema tatălui ei cresc, pe măsură ce își dă seama că Isabel nu mai este fetița timidă pe care o putea controla. Își dă seama că legătura dintre ea și Rafael devine din ce în ce mai puternică, iar această alianță îi amenință puterea. Într-o seară, când Isabel se întoarce de la râu, observă o adunare de oameni în jurul fermei. Foști sclavi, dar și sponsori locali, discută despre nedreptate, despre cum pot schimba lucrurile. Isabel simte că inima ei vibrează. Este momentul în care își dă seama că nu doar ea, ci și ceilalți au nevoie de o voce, de un lider. Cu fiecare cuvânt rostit de cei din jur, ea devine mai convinsă că poate fi acea voce. Dar Enrique nu vie sta departe. Cu ochii plini de furie și disperare, el pune la cale un plan să o recupereze pe Isabel. Când află despre întâlnirea din noapte, își adună oamenii și se îndreaptă spre fermă, hotărât să o distrugă pe fiica lui și orice speranță de libertate pe care aceasta a găsit-o. În acel moment, Isabel se află la o răscruce. Fiecare pas pe care îl face o duce mai aproape de adevărata ei putere, dar și de confruntarea inevitabilă cu tatăl ei. Cu ochii plini de hotărâre, își amintește de cuvintele lui Rafael. Împreună, putem schimba lucrurile. Și, în acel moment, știe că nu mai este singură. Isabel simțea cum inima îi bătea cu putere în piept, în timp ce privirea ei era fixată asupra adunării din jurul fermei. Oameni din toate colțurile comunității se strânseseră, cu fețele marcate de suferință și speranță. Vorbele lor curgeau, ca un râu tumultuos, pline de dorința de a schimba realitatea opresivă în care trăiau. Fiecare glas era o notă într-o simfonie a rebeliunii care începea să prindă contur. Isabel simțea electrizarea atmosferei, o energie care îi umplea sufletul de curaj. Însă, în adâncul ei, o frică înfiorătoare îi strângea inima. Henrique se apropia, și cu el, amenințarea distrugerii. Pe măsură ce se îndrepta spre grup, Henrique părea o umbră amenințătoare. Ochii săi negri străluceau de furie. Fiecare pas pe care îl făcea, fiecare gest, părea să anunțe o furtună iminentă. Isabel își amintea cum o privea când era mică, cu aceeași intensitate, dar acum simțea că nu mai era acea fetiță vulnerabilă. O voce interioară îi șoptea să nu cedeze, să nu se lase intimidată. Isabel! Strigă Henrique, vocea sa răsunând ca un tunet. Oamenii se întorc, iar panică se răspândește în rândurile lor. Ce faci aici? Ai uitat cine ești? Ești a mea. Isabel își înghite frica și își ridică privirea. Nu sunt a ta, tată. Am ales să lupt pentru libertatea mea și a celor ca mine. Murmurul din jurul ei se intensifică. Oamenii încep să-și ridice vocile, să-i susțină cuvintele. Henrique clipește surprins, dar furia îi întuneca judecata. Nu aveți puterea să schimbați nimic. Eu sunt cel care deține totul. Strigătul său răsună, dar Isabel nu se lasă intimidată. Își amintește de Rafael, de încurajările lui,
de modul în care a învățat să-și prețuiască vocea. Și eu pot să aleg. Nu mai sunt prizoniera ta. Noi suntem cei care alegem să ne unim și să ne eliberăm. Isabel simte cum fiecare cuvânt îi dă putere, iar curajul se transformă într-o flacără care arde puternic în inima ei. Henrique, furios, își adună oamenii, privirea lui rece și calculată analizând mulțimea. Asta nu va rămâne așa. Vei plăti pentru trădarea ta, Isabel, strigă el, dar Isabel știe că nu este singură. Oamenii din jurul ei se îmbărbătează, iar privirile lor strălucesc cu determinare. În acel moment, Rafael apare în spatele ei, sprijinindu-se de un stâlp de lemn, cu o expresie hotărâtă pe față. Henrique, nu vei putea opri mai mult decât poți controla propria-ți umbră. Isabel merită o viață liberă, iar noi vom lupta pentru asta. Cuvintele lui răsunau clar, un imn al speranței în fața opresorului. Henrique îi privește pe amândoi, furia lui crescând, dar în ochii săi se citește și disperarea. Se dă un pas înapoi, dar apoi își ridică pumnul, strigând, mă veți regreta. Voi distruge tot ce ați construit. Isabel simte că va trebui să acționeze repede. Trebuie să ne unim, le spune oamenilor. Acesta este momentul nostru. Nu mai putem lăsa frica să ne oprească. Fiecare cuvânt pe care îl rostește răsună în aer ca un ecou, iar privirile se îndreaptă spre ea cu speranță. Iar în acel moment, în mijlocul zbaterii și a fricii, Isabel înțelege că lupta ei nu este doar pentru ea, ci pentru fiecare suflet care a suferit sub opresiune. Cu fiecare pas pe care îl face spre tatăl ei, își revendică dreptul la alegere și la libertate. Henrique, văzând hotărârea din ochii fiicei sale, își dă seama că nu o mai poate controla. Isabel devine simbolul unei revolte care se naște, iar el, un om care nu poate înfrunta puterea unei generații care îndrăznește să viseze. În acea noapte, umbra lui Henrique începe să se estompeze, iar lumina speranței se amplifică, promițând o nouă eră de libertate pentru toți cei care au fost privați de ea. Isabel își îndreaptă privirea spre mulțimea adunată, fețele încruntate, dar și pline de speranță, iar inima îi bate cu putere. Se simte ca o flacără în mijlocul întunericului, iar fiecare respirație îi amintește că momentul este acum. Uniți-vă, strigă ea, iar cuvintele ei răsună ca un ecou în văzduh, stârnind o undă de energie printre cei care o ascultă. Henrique, cu ochii plini de furie, își strânge pumnii, dar sentimentul de control îi scapă printre degete. Isabel observă cum figura tatălui ei se micșorează în fața hotărârii ei. Nu te mai tem de el, continuă ea, avansând cu pași fervenți. Tu ești stăpânul destinului tău și împreună putem schimba viitorul. Oamenii încep să murmure, iar Isabel simte cum puterea cuvintelor ei se amplifică. Se întoarce către Rafael, care o susține cu privirea, iar în acel moment devin nu doar două suflete unite de o cauză, ci un simbol al revoltei. Mulțimea se adună, îmbrățișând ideea libertății, iar Isabel își dă seama că fiecare dintre ei poartă povești de suferință și umilință. Se întoarce spre ei, lăsându-se cuprinsă de emoție, și continuă să vorbească. Împreună suntem mai puternici. Împreună putem înfrunta umbrele trecutului nostru. Fiecare cuvânt se transformă într-un strigăt de război, iar mulțimea răspunde cu un murmur de aprobat. Henrique, disperat, face un pas înainte, dar Rafael se interpune, determinat să protejeze ceea ce a început să înflorească. Henrique, nu mai poți controla acest lucru. Oamenii au decis să se ridice. Vorbele lui sunt ca un zimpe în inima tatălui, dar acesta nu se lasă intimidat. Voi distruge tot ce ați construit, strigă el, iar vocea lui tremură de furie. Isabel simte cum furia tatălui său îi îngheață sângele, dar nu mai este fata care se temea de el. Nu mai am de ce să mă tem de tine, răspunde ea cu hotărâre, iar privirea ei se încruntă. Îmi voi revendica dreptul de a alege. Îmi voi revendica libertatea. Fiecare cuvânt este ca o lovitură de sabie, tăind prin frică și nesiguranță. Întreaga atmosferă devine electrică,
iar mulțimea se agită, simțind că istoria este pe cale să se schimbe. Isabel își ridică privirea spre cei din jurul ei, văzând fețele înflăcărate și determinarea care începe să prindă contur. Dacă ne unim, nu vom fi niciodată înfrânți. Nu mai lăsați frica să curgă în venele voastre. Oamenii încep să strige încurajări, iar Isabel simte cum inima ei se umple de forță. Henrique, văzând cum puterea lui se destramă, își pierde controlul și începe să strige, dar cuvintele lui se pierd în tumultul mulțimii. Isabel își îndreaptă privirea spre Rafael, iar în ochii lui găsește sprijinul de care are nevoie. Hai să luptăm împreună, îi spune ea, iar el îi zâmbește, fiind alături de ea în această bătălie. Pe măsură ce mulțimea se adună, începe să strige numele lui Isabel, iar fiecare strigăt îi întărește determinarea. Isabel simte cum se naște o nouă generație, o generație care refuză să mai trăiască în umbră. În acel moment, în mijlocul zbaterii, Isabel știe că nu mai este doar o victimă, ci o lideră care va transforma durerea în putere. Henrique, văzând cum tot ce a construit el se prăbușește, începe să se retragă, dar Isabel știe că trebuie să se confrunte cu el. Mă voi întoarce, îi strigă ea, în timp ce își îndreaptă privirea spre mulțime. Și voi fi aici pentru a lupta pentru fiecare dintre voi. În acea noapte, umbrele trecutului dispar, iar Isabel își revendică destinul, pregătindu-se pentru lupta finală pentru libertate. Isabel își simte inima bătând cu o intensitate fără precedent, fiecare puls fiind ca un ecou al strigătelor mulțimii care o înconjoară. Fiecare față cunoscută, fiecare oi plin de speranță, o îmbărbătează și o întărește. Mulțimea se îngrămădește în jurul ei, iar vibrația forțelor adunate devine un câmp de energie, un amestec de frică și curaj. Sub lumina palidă a lunii, umbrele trecutului par să se estompeze, iar viitorul începe să prindă contur. Henrique, cu obrașii strânși de furie, se simte pierdut în mijlocul acestei revolte neașteptate. Răsuflarea lui devine groaie, iar privirea sa, înfiorată, se transformă într-o masă de panică. Nimeni nu va fi liber fără mine, strigă el, dar cuvintele lui sunt devorate de uralele entuziaste ale mulțimii. Isabel simte că puterea lui se destramă, iar acest gând îi oferă o senzație de ușurare. Este momentul să-și revendice identitatea, să devină nu doar un simbol, ci o forță activă în lupta pentru libertate. Rafael, îi spune ea, întorcându-se spre el cu ochii strălucind de hotărâre. Trebuie să ne pregătim. Oamenii ăștia au nevoie de un lider, de cineva care să le arate calea. Rafael, cu fața lui brăzdată de experiențe, îi răspunde cu un zâmbet încurajator, dar și cu o umbră de îngrijorare. Nu este ușor, Isabel. Henrique nu va renunța la puterea lui fără o luptă. Știu, răspunde ea, dar nu putem continua să trăim în frică. Trebuie să le arătăm că împreună suntem mai puternici. E timpul să ne unim forțele. Isabel respiră adânc, simțindu-se plină de curaj. Își ridică brațul, gestul ei având un impact imediat asupra mulțimii, care se transformă în urale asurzitoare. Această rețea de sprijin devine o forță imensă, iar Isabel înțelege că nu mai este singură. Între timp, Henrique, cu privirea încruntată, observă cum planurile lui de a controla situația se derulează rapid. În mintea lui, se conturează un plan disperat. Trebuie să o recuperez pe Isabel, îi spune el, hotărât să-și impună voința, indiferent de consecințe. Îi șoptește unui apropiat, un om de încredere, să adune membrii ai familiei care să-l ajute să o aducă înapoi. Isabela și Rafael nu pot ști de această mișcare ascunsă, dar tensiunea din aer devine palpabilă. Rafael, simțind că ceva nu este în regulă, se întoarce spre Isabel. Trebuie să acționăm repede. Nu pot să cred că tatăl tău va accepta această schimbare fără să lupte. Isabel își dă seama că timpul nu este de partea lor. Haide să adunăm cât mai mulți oameni. Trebuie să fim pregătiți să ne apărăm. Cu o hotărâre fermă, Isabel și Rafael încep să organizeze o întâlnire, invitând pe toți cei care doresc să se alăture cauzei lor. Vestea se răspândește rapid,
iar noaptea devine un amestec de strategii și visuri. Isabel își împărtășește viziunea, inspirându-i pe cei din jurul ei, iar fiecare cuvânt pe care rostește cutremură temerile adânc înrădăcinate ale celor care au suferit sub jugul opresor. Într-o altă parte a orașului, Henrique își strânge oamenii loiali, intensificându-și planurile de atac. Nu voi lăsa ca asta să se întâmple, le spune el, ochii săi arzând de o furie necontrolată. Îi voi arăta că puterea mea este de neclintit. Isabel nu va scăpa atât de ușor. Așadar, pe măsură ce noaptea se prelungește, fiecare tabără își pregătește armele, dar nu cele din metal, ci ideile, curajul și hotărârea de a schimba soarta. Isabel știe că, indiferent de obstacolele ce vor apărea, ea și cei care o susțin vor continua să lupte pentru libertatea pe care o merită. Umbrele trecutului sunt pe cale să fie înfruntate, iar lumina viitorului strălucește tot mai aproape, așteptând să fie îmbrățișată. Isabel stă în mijlocul camerei, luminile palide ale lumânărilor dansând pe pereți, iar fețele celor adunați reflectă o combinație de frică și speranță. Este timpul să ne facem auziți, spune ea, cu o voce care tremură, dar se întărește pe măsură ce continuă. Nu mai suntem sclavi ai fricii. Puterea noastră stă în unitatea noastră. Oamenii o privesc, fiecare dintre ei cu poveștile lor de neputință, dar și cu dorința de a schimba soarta. Rafael observă cum Isabel devine tot mai încrezătoare, cu fiecare cuvânt pe care îl rostește. El își amintește de prima dată când a întâlnit-o, o umbră timidă sub privirile aspre ale tatălui ei. Acum, ea strălucește cu o lumină interioară care îi îmbărbătează pe ceilalți. Îi răspunde cu un zâmbet cald, dar și cu o hotărâre de fier. Împreună, putem schimba această lume. Puterea nu vine din frică, ci din curajul de a ne ridica. Între timp, Henrique își strânge oamenii loiali în biroul său, o cameră rece, lipsită de căldura umană, dar plină de o energie de neliniște. Isabel își va da seama că nu poate scăpa de sub controlul meu, le spune el, cu o voce tăioasă, clădind o imagine a autorității pe care o simte pe cale să se destrame. Dacă trebuie să luptăm, vom lupta. Îmi voi recâștiga puterea. Unul dintre tovarășii săi, un bărbat înalt, cu o cicatrice pe obraz, îi împinge pălăria în spate și îl întreabă: și cum plănuiești să o oprești? Oamenii ei sunt din ce în ce mai hotărâți. Henrique se ridică brusc, furia crescându-i în piept. Le voi arăta cine este cu adevărat stăpânul aici. Isabel este doar o fetiță, iar eu am fost întotdeauna cel care a condus. Între cele două tabere, tensiunea crește ca o furtună iminentă. Isabel știe că trebuie să acționeze rapid. Voi trimite mesaje către toți cei care au suferit sub regimul tatălui meu. Trebuie să ne mobilizăm, declară ea, determinarea ei provocând un val de entuziasm printre cei prezenți. Fiecare om își dă seama că nu luptă doar pentru ei înșiși, ci pentru un viitor mai bun pentru toți. Bătăile inimii se intensifică, iar noaptea pare să devină mai întunecată cu fiecare minut care trece. Isabel își adună gândurile, imaginându-și cum ar arăta libertatea. Răsăritul unei noi zile, fără frică și fără opresiune. Rafael se apropie de ea, punându-i o mână reconfortantă pe umăr. Indiferent de ce va urma, sunt alături de tine. Împreună, vom înfrunta orice ne va ieși în cale. În acea clipă de intimitate, Isabel simte o fărâmă de putere care îi curge prin vene. Avem nevoie de un plan. Trebuie să ne organizăm și să fim pregătiți pentru răspunsul lui Henrique. Cu fiecare cuvânt, Isabel devine mai conștientă de rolul ei, de destinul pe care îl poate schimba. Asistând la focul care arde în ochii ei, Rafael își dă seama că nu este doar o luptă pentru libertate, ci și o călătorie personală pentru Isabel. Întreaga sală este acum umplută cu hotărârea lor comun, iar noaptea devine un simbol al renașterii lor. Așa cum plănuiesc, a doua zi vor ieși pe străzi, nu ca sclavi, ci ca oameni liberi care își revendică drepturile. Pe măsură ce orașul se pregătește pentru o zi de confruntare, foșnetul frunzelor din copaci pare să fie cântecul de luptă al celor care își doresc schimbarea. Isabel și Rafael știu că provocările sunt imense, dar fiecare pas pe care îl fac îi apropie de visul lor.
Se îndreaptă spre un viitor incert, dar plin de posibilități, conștienți că fiecare bătălie este un pas spre libertatea pe care o merită. Isabel și Rafael ies pe porțile fermei. Aerul rece al dimineții îi întâmpină cu o promisiune de schimbare. Lumina soarelui răsare încet, dezvăluind nuanțele calde ale câmpului, dar și umbra amenințătoare a trecutului care îi urmărește. Inima îi bate cu putere, fiecare pas fiind o alegere conștientă de a-și revendica dreptul de a trăi liber. Trebuie să ne întâlnim cu ceilalți, îi spune Rafael, privind-o cu o intensitate care îi dă curaj. Sunt mulți care așteaptă să audă de planurile noastre. Isabel îi răspunde cu un zâmbet timid, dar hotărât. Împreună, se îndreaptă spre un loc de întâlnire, o veche clădire abandonată, unde alții ca ei se adunaseră pentru a-și împărtăși poveștile și a concepe un plan de acțiune. Pe măsură ce se apropie de clădire, Isabel observă chipurile îngrijorate ale celor adunați acolo. Oameni simpli, fiecare purtând povara a propriilor traume, dar și flacăra unei speranțe care nu se stinge. Rafael îi face semn să se apropie, iar Isabel simte cum temerile ei se risipesc puțin câte puțin când îi vede pe cei care împărtășesc aceeași dorință de libertate. Suntem aici pentru a ne uni forțele, începe Isabel, cu vocea tremurândă, dar fermă. Nu suntem doar sclavi. Suntem oameni, cu drepturi și vise. Este timpul să ne facem auziți. Aplauzele încep să răsune în încăpere, iar Isabel simte un fior de energie în aer. Fiecare față care o privește îi oferă puterea de a continua. Rafael își așează mâna pe umărul ei, încurajând-o să continue. Trebuie să ne gândim la un plan care să ne permită să ne expunem revendicările fără a ne pune în pericol, adaugă el, privindu-i pe ceilalți. Henrique nu va sta cu brațele încrucișate. Este un om periculos, dar suntem mai mulți decât el. Discuțiile se intensifică, iar Isabel observă cum ideile prind contur. Unii vor să organizeze proteste, alții sugerează să contacteze alte comunități opresate. Isabel simte cum fiecare cuvânt rostit de colegii ei îi întărește determinarea. Ea își dă seama că nu mai este singură, sunt toți în aceeași luptă. În mijlocul dezbaterii, un bărbat cu o cicatrice pe obraz își ridică vocea. Dar ce facem dacă Henrique vine după noi? Puterea lui e mare, iar el nu va înceta să ne distrugă. Îngrijorarea se instalează în sală, dar Isabel își adună curajul. Dacă ne lăsăm conduși de frică, nu vom obține niciodată libertatea. Trebuie să fim pregătiți să ne apărăm. La aceste cuvinte, grupul se umple de hotărâre. Isabel simte cum inima îi bate mai tare, știind că fiecare moment de incertitudine îi apropie de o confruntare inevitabilă. În acea noapte, se jură să nu se mai întoarcă la viața de dinainte. Se va lupta pentru fiecare om prezent acolo și pentru toți cei care nu pot lupta. A doua zi, orașul este învăluit de o atmosferă electrizantă. Isabel și Rafael, împreună cu ceilalți, se îndreaptă spre piața centrală. Oamenii de toate vârstele se adună, formând un lanț de solidaritate. Isabel își ridică privirea spre cer, simțind că puterea colectivă a celor din jurul ei o îndemnă să meargă mai departe. Este momentul să declare război opresiunii lui Henrique și să-și revendice dreptul la libertate. În acel moment, un strigăt puternic răsună printre mulțime. Libertate! Iar Isabel, cu inima plină de curaj, se alătură strigătului, știind că, indiferent de provocările ce vor urma, nu mai este singură în lupta ei. Sunetul strictelor de libertate umple piața, vibrațiile lor pulsând în aer ca un ecou al unei revoluții iminentă. Isabel, cu brațele întinse, simte cum energia colectivă o îmbrățișează, transformându-se dintr-o tânără speriată într-un simbol al speranței. Oamenii din jurul ei, cu fețele arzând de determinare, o privesc așteptând ca ea să fie vocea care va conduce. Rafael se află alături de ea, sprijinit de un zid de curaj, iar privirea lui adâncă îi transmite un mesaj de susținere. Trebuie să acționăm acum, să ne unim forțele, să le arătăm că nu ne temem. Strigă Isabel, cu o forță care pare să depășească chiar și temerile ei interioare. Asistența răspunde cu aplauze și strigăte de aprobat,
iar fiecare bătăi de inimă și fiecare respirație devin un ritm comun, un cânt al eliberării. Isabel își dă seama că nu are timp de pierdut. Planul trebuie să fie articulat și decis. Încet, cu pași fervenți, Isabel se îndreaptă spre centrul mulțimii. Voi inirunta opresinea. Voi merge la tatăl meu. Știu că este o decizie riscantă, dar nu mai pot trăi în umbra fricii. Fiecare dintre voi merită să fiți liberi, iar eu voi lupta pentru asta. Cu fiecare cuvânt, intensitatea din privirile celor din jur crește, iar dorința de a acționa devine palpabilă. Un murmur de încurajare se răspândește, dar și îngrijorările persistă. Bărbatul cu cicatrice își face drum prin mulțime, cu o expresie îngrijorată. Dar ce se va întâmpla dacă Henrique află? Albar ripustă. Ar putea să ne distrugă pe toți. Isabel simte cum frica se infiltrează din nou în atmosfera din jur, dar își aduce aminte de jurământul făcut acea noapte. Dacă ne lăsăm conduși de frică, ne vom pierde libertatea pentru totdeauna. Răspunde ea cu hotărâre. Trebuie să ne organizăm, să ne protejăm unii pe alții. Nu suntem singuri, suntem o comunitate. Izbucnirea ei de energie îi determină pe oameni să se apropie unii de alții, formând un cerc de solidaritate. Rafael, admirând curajul ei, se alătură grupului. Voi fi alături de voi, dar avem nevoie de un plan. Trebuie să știm cum să acționăm fără a ne pune în pericol. Dacă ne atacă, trebuie să fim pregătiți să ne apărăm. Isabel îi zâmbește, recunoscându-i contribuția și susținerea. Împreună, încep să discute strategii, adunându-se în cercuri mici pentru a-și expune ideile. Piața devine un spațiu de dezbatere intensă, fiecare aducându-și aportul. Cu fiecare propunere, Isabel observă cum fețele se luminează, iar temerile se transformă în planuri concrete. Un alt bărbat, o figură autoritară din comunitate, propune să se întâlnească noaptea pentru a discuta detaliile. Isabel știe că fiecare pas pe care îl fac va fi crucial. Pe măsură ce soarele apune, umbra lui Henrique pare să se strecoare peste oraș. Isabel simte că timpul se scurge, iar fiecare secundă contează. Se îndreaptă spre Rafael, care îi zâmbește cu încurajare. Sunt mândru de tine, Isabel. Lupta ta este lupta noastră. Această afirmație îi dă puterea de a continua, de a nu ceda. Pe drumul spre casa tatălui ei, cu inima bătându-i puternic, Isabel se gândește la confruntarea care va urma. Un gând îi străbate mintea. Trebuie să fiu pregătită pentru orice. Știe că întâlnirea cu Henrique va fi una decisivă, iar rezultatul va determina nu doar soarta ei, ci și a întregii comunități. În noaptea întunecată, cu cerul presărat de stele, Isabel își adună toate forțele interioare. Aceasta nu este doar o luptă personală, ci un război pentru libertate. Fiecare pas pe care îl face o apropie de destinul pe care îl merită. Se va întoarce acasă pentru a-și revendica viața, iar nimic nu o va opri. Isabel pășește cu hotărâre pe calea familiară care o duce spre casa tatălui său, fiecare pas pătrunzând în adâncurile memoriei sale. Își simte inima bătând cu putere, fiecare bătaie fiind un memento al determinării sale. Noaptea este tăcută, dar umbra lui Henrique plutește ca o amenințare invizibilă în aer. Luna, plină și strălucitoare, se reflectă în ochii ei, dându-i o lumină misterioasă, dar în același timp un sentiment de vulnerabilitate. Pe măsură ce se apropie de moșie, Isabel observă că ușile sunt închise, iar feroneria strălucește rece, ca un simbol al opresiunii ce a domnit atât de mult timp asupra ei. Aici, în spatele acestor pereți, s-au petrecut atât de multe dureri, atâtea lacrimi și atâta neputință. Deodată, un fior îi străbate spatele. Zândul la confruntarea cu tatăl său o face să se oprească pentru o clipă. Ce va spune? Cum va reacționa? Însă curajul pe care l-a găsit împreună cu Rafael, toți alți susținători care îi așteaptă, o îndemnă să o înainteze. Se oprește în fața ușii, respirând adânc. Își amintește de discuțiile din piață, de fețele luminoase și de speranța care a început să răsară printre oamenii care îi împărtășesc idealurile. Aceste gânduri îi oferă puterea de a deschide ușa. Intră înăuntru,
iar aerul greu o întâmpină, plin de amintiri și frustrare. Casa este tăcută, dar Isabel simte că starea aceasta este doar o mască, o calmare temporară înainte de furtună. Henrique, așezat la masa din sufragerie, o observă cu o privire tăioasă. Ce te aduce înapoi, fetițo?" întreabă el, ironia din vocea lui fiind evidentă. Isabel simte cum inima îi se strânge, dar reușește să-și păstreze calmul. Am venit să vorbim, tată. Am venit să-mi revendic viața. Vorbele îi ies cu o forță pe care nu știa că o are, iar Henrique ridică din sprâncene, surprins de curajul ei. Crezi că ai puterea să-mi vorbești așa? Ești doar o fugară, un obiect pe care l-am vândut. Nu ai nicio valoare. Râsul lui este rece, dar Isabel nu se lasă intimidată. Fiecare cuvânt al lui este o sabie cu două tăișuri, dar ea este hotărâtă să transforme acele tăișuri în scuturi. Nu mai sunt obiectul tău, tată. Am descoperit cine sunt și ce vreau. Voi lupta pentru libertatea mea și a altora ca mine. Henrique se ridică în picioare. Furia îi se citește în trăsăturile feței. Nu înțelegi ce zici, fata mea. Crezi că poți schimba ceva în această lume. Este doar o fantezie. Eu sunt puterea aici. Însă Isabel, alimentată de curajul său, își ține privirea fixă asupra lui. Puterea ta se bazează pe frică, tată, și frica nu va mai controla viețile noastre. Oamenii sunt gata să lupte, să se unească împotriva opresiunii tale. Henrique pășește spre ea, dar Isabel nu se teme. În acel moment, simte că nu este singură. Îi simte pe cei care o susțin, pe Rafael și pe toți cei din comunitate care au început să-și afirme drepturile. Dacă vrei să mă oprești, tată, va trebui să te confrunți nu doar cu mine, ci cu toți cei care au suferit din cauza ta. Tensiunea din cameră crește, iar Isabel știe că a atins o coardă sensibilă. Enrique, încolit de propriile temerii, îi pierde controlul. Nu vei câștiga asta, Isabel. Niciodată nu vei fi liberă. Eu voi face tot ce este necesar pentru a te opri. Cuvintele lui sunt ca o provocare și, pentru prima dată, Isabel îi vede slăbiciunea. În acel moment, înțelege că lupta nu este doar a ei, ci a tuturor celor care au fost oprimați de autoritatea sa. Cu inima plină de determinare, își ridică vocea. Dacă vrei război, atunci un război vei avea. Dar eu sunt gata să lupt. Isabel știe că această confruntare este doar începutul. În fața tatălui său, își revendică nu doar viața, ci și dreptul de a fi lider. Și, în adâncul ei, știe că nimeni nu o va mai putea opri. Isabel simte cum inima îi bate cu putere, iar adrenalina îi umple corpul. În fața tatălui ei, care a fost întotdeauna o umbră amenințătoare în viața ei, ea se transformă dintr-o tânără speriată într-o femeie hotărâtă. Nu voi mai accepta să fiu controlată de tine, strigă ea, iar cuvintele ei sunt ca un ecou care reverberează în camera rece și întunecoasă. Henrique, cu ochii săi plini de furie, își strânge pumnii, dar nu îndrăznește să facă un pas mai aproape. Isabel observă cum tremurul de frică se transformă în furie și în acel moment știe că are puterea să schimbe totul. Te-ai folosit de suferința noastră pentru a-ți menține puterea, continuă ea, avansând spre el, fiecare pas fiind o provocare. Dar nu mai funcționează. Oamenii încep să-și dea seama că nu trebuie să trăiască în umbra ta. Henrique clipește, iar o umbră de nesiguranță îi trece pe față. Isabel își amintește de toate nopțile în care a plâns și de toate zilele în care a simțit că nu are nicio șansă. Acum, însă, este momentul ei. Rafael, aflat în spatele ei, îi îndreaptă privirea către Henrique, simțindu-se prins între două lumi. El știe că a fost și el un simbol al opresiunii, dar acum se străduiește să devină un aliat. Henrique, spune el calm, dar cu o voce care răsună, nu te mai poți ascunde în spatele fricii tale. Isabel ar dreptate. Oamenii nu mai tac. Tensiunea din cameră crește ca un coardă întinsă, gata să se rupă. Henrique își întoarce privirea spre Rafael, furia lui crescând. Tu, un nimeni, îndrăznești să te interpui între mine și fiica mea. Henrique își ridică vocea,
iar spumele de venin îi ies de pe buze. Isabel simte cum furia tatălui ei o învăluie, dar în loc să se simtă copăleșită, ea devine și mai hotărâtă. Nu sunt nimeni, tată. Sunt ceea ce tu ai ignorat toată viața ta, o femeie puternică care nu va mai fi o victimă. Cu un gest hotărât, Isabel își întinde brațul, indicând lumea din afara ferma lor. Uite afară, oamenii sunt gata să lupte. Vino cu mine și asculti. Henrique, simțindu-se provocat de indiferența fiicei sale, răspunde cu dispreț. Crezi că o să-i ascult pe niște neputincioși? Nu au forța de a se ridica împotriva mea. Isabel își înghite teama, știind că aceasta este o bătălie nu doar pentru ea, ci pentru toți cei care au suferit sub tirania tatălui ei. Rafael îi face semn lui Isabel să rămână calmă. Henrique, este timpul să recunoști că lumea se schimbă. Poți continua să te ascunzi în spatele puterii tale, dar nu o să dureze. Oamenii au nevoie de lideri care să-i inspire, nu de tirani care să-i rănească. Henrique, cu ochii plini de furie și confuzie, se simte din ce în ce mai izolat. Voi plăti pentru asta, strigă el, dar chiar și el simte cum puterea lui începe să se clatine. Isabel își ridică privirea spre Rafael, simțind cum forța lui îi dă încredere. Împreună, putem schimba totul. Fiecare pas pe care îl facem ne aduce mai aproape de libertate. Rafael îi răspunde cu un zâmbet încurajator, iar Isabel știe că nu este singură. Această luptă devine tot mai mult una de solidaritate, iar puterea de a schimba lucrurile nu se află doar în mâinile ei, ci și în ale celor din jur. Henrique, simțind că își pierde controlul, devine din ce în ce mai furios. Nu fai catiha, vă voi distruge pe toți. Dar cuvintele lui nu mai au putere, iar Isabel înțelege că frica lui este mai mare decât a ei. Dacă vrei război, atunci un război va fi, spune ea, iar determinarea ei strălucește ca o flacără. Cu fiecare pas pe care îl face spre el, ea își revendică nu doar libertatea, ci și dreptul de a fi auzită. Aceasta este doar începutul, iar lupta pentru libertate abia începe. Isabel avansează cu pași mărunți, dar fervenți, spre Henrique, fiecare mișcare fiind încărcată de hotărâre. Privirea ei nu se abate de la fața tatălui său, în care se citea acum o furie amestecată cu disperare. Aerul din jur părea să se îngusteze, iar gândurile ei se împleticeau în minte. Acesta este momentul, îi spune în sine, amintindu-și de toate nopțile petrecute în întuneric, de toate lacrimile vărsate în tăcere. Henrique, simțind apropierea fiicei sale, a făcut un pas înainte, o umbră a autorității care cândva îl definise. Te voi opri, Isabel. Nu poți să te opui destinului pe care ți l-am pregătit. Vocea lui era asemenea unui tunet, dar Isabel știa că puterea lui nu mai era ceea ce fusese odată. Își aminti de visele ei despre libertate, despre acea fetiță care își dorea să fugă de sub umbra tatălui său. Acum, ea nu mai era fetița vulnerabilă, ci o tânără hotărâtă să-și revendice destinul. Destinul meu este al meu, a răspuns ea, cu o voce clară, care părea să răsune în întreaga cameră. Nu voi mai fi victima ta. Am dreptul să aleg. Rafael, staționat puțin în spatele ei, simțea cum inima îi bătea cu putere. Își dorea să intervină, dar știa că aceasta era lupta ei. În ochii săi, Isabel era o forță a naturii, iar fiecare cuvânt pe care îl rostea era un pas spre libertate, nu doar pentru ea, ci și pentru toți cei care sufereau sub jugul opresor al lui Henrique. Henrique a rămas tăcut pentru o clipă, confuz, permițându-i lui Isabel să simtă puterea momentului. Erau clipe de intensitate, iar aerul părea să vibreze. Apoi, înfruntând furia, a strigat, nu te voi lăsa să distrugi tot ce am construit. Sui construi? A întrebat Isabel, cu o voce caldă, dar hotărâtă. Un imperiu al fricii și al suferinței? Nu mai vreau să fiu parte din asta. Vreau să construiesc ceva nou, ceva care să aducă speranță. Privind-o, Rafael a simțit cum o flacără se aprinde în inima lui. În acel moment, el a decis că nu o va lăsa pe Isabel să lupte singură. S-a apropiat, punându-și mâna pe umărul ei. Împreună, Isabel,
E timpul să ne unim forțele. Henrique a făcut un pas înapoi, simțind cum puterea lui se destramă. Se uita la cei doi tineri, la determinarea și curajul pe care le emana Isabel, și a realizat că nu mai putea controla totul. Spaima lui s-a împletit cu o furie crescută, iar în mintea lui se nășteau planuri sinistre. Voi distruge tot ce iubești. A amenințat el, dar cuvintele lui păreau să piardă din forță. Isabel a respirat adânc, lăsându-și emoțiile să curgă liber. Dacă vrei război, atunci vom lupta. Dar știi ce? Acest război nu este doar al meu. Este al tuturor celor care au suferit. Și noi avem puterea de a ne uni. Între timp, Rafael a început să strângă oameni din jurul fermei, tot mai mulți răzvrătiți care căutau libertate și justiție. Isabel a simțit că flacăra speranței se aprinde din ce în ce mai mult, iar curajul ei creștea cu fiecare pas pe care îl făcea. Henrique, simțind că își pierde controlul, a început să se agite, dar Isabel știa că, indiferent de ceea ce avea de gând, puterea lui era pe cale să se sfârșească. Că acesta este începutul sfârșitului tău, tată, a rostit ea calm, dar ferm. Pentru că noi suntem aici, iar vocea noastră nu va mai fi ignorată. Și cu aceste cuvinte, Isabel și Rafael au pășit spre o nouă eră, una în care libertatea era un ideal de neclintit, iar lupta pentru dreptate și demnitate devenea o realitate palpabilă. Trăind într-o lume în care speranța reînvie, Isabel a știut că provocările nu vor dispărea peste noapte, dar împreună aveau toate șansele să schimbe totul. Isabel și Rafael stăteau în mijlocul unei mulțimi înfierbântate, fețele îmbătrânite și obosite ale muncitorilor de pe fermă reflectând o dorință profundă de schimbare. Aerul era încărcat de tensiune, iar bătăile inimilor lor păreau să bată în același ritm cu strigătele de revoltă. Isabel își ridică brațul, gestul ei fiind un semn de unitate, iar mulțimea a reacționat, începând să strige numele ei, un ecou de speranță care răsuna în întreaga vale. Că acesta este momentul nostru, a prorocit ea, vocea ei clară tăind prin zgomotul de fundal. Nu mai suntem doar sclavi. Suntem oameni, iar dreptul nostru la libertate este necontestat. Cuvintele ei au fost ca un fulger în noapte, aprinzând o flacără de curaj în inimile celor din jur. Isabel a observat cum fețele obosite se transformau, cum frica se metamorfoza în hotărâre. Rafael, stând alături de ea, a simțit cum inima îi bătea mai repede. Privirea plină de admirație a mulțimii îl făcea să se simtă mai puternic ca niciodată. Însă Henrique, observând de la distanță, simțea o furie crescândă în pieptul său. Să-și piardă fiica și puterea pe care o avea asupra ei era o umilință pe care nu o putea îndura. Cu o privire încruntată, el a strâns pumnul, fiecare deget având o presiune care amenința să explodeze. Voi distruge ceea ce ați construit, a strigat el, apropiindu-se de grupul de rebeliți. Nu aveți idee cu cine vă confruntați. Rafael a simțit un fior rece pe șira spinării. Isabel, trebuie să ne pregătim. Nu ne putem lăsa intimidați de el, a spus el, determinarea în vocea lui fiind o ancoră în mijlocul furtunii. Isabela a dat din cap, dar ochii ei străluceau cu o hotărâre pe care nu o mai avusese înainte. Nu ne vom îndoi. Acesta este momentul nostru, iar Henrique nu ne va mai controla. Împreună, au început să organizeze mulțimea, să le explice planul. Rafael a împărtășit ideea de a construi un zid de apărare în jurul fermei, o barieră simbolică, dar puternică, care să le protejeze visurile. Isabel a propus să se împartă în grupuri pentru a strânge resurse, fiecare om având un rol important în noua lor comunitate. Fiecare dintre noi are puterea de a schimba ceva. Haideți să ne unim forțele. Dar Henrique, pe de altă parte, agita spiritele și incita la frică. A început să strângă susținători, promițându-le că le va răsplăti loialitatea cu recompense. Ei vor să vă distrugă, să vă ia tot ce aveți. Rămâneți lângă mine și veți fi în siguranță, striga el, iar unele fețe începuseră să se îndoiască. Isabel a simțit cum îndoiala se insinua în rândurile lor. Noi suntem adevărata forță,
Noi suntem cei care ne putem salva. A strigat ea, dar ecoul amenințător al tatălui ei se răsefărângea asupra mulțimii, ca o umbră rece. În acele momente, Isabel a realizat că nu era suficient să strige. Era timpul să acționeze. Rafael, trebuie să ne întâlnim cu cei care sunt dispuși să lupte pentru noi. Să le arătăm că suntem mai puternici împreună, a spus ea, hotărâtă. Rafael a zâmbit, admirându-i chirurgul. Ai dreptate. Hai să facem acest lucru. Pe măsură ce se pregăteau să plece, Isabela a aruncat o ultimă privire către mulțime, fiecare față având o poveste de durere și speranță. Voi lupta pentru voi. Voi lupta pentru libertatea noastră. A strigat ea, iar reacția a fost un val de aplauze și strigăte de încurajare. Era timpul să se ridice, să lupte și să-și revendice destinul, chiar dacă umbrele trecutului amenințau să o tragă înapoi. Isabel știa că drumul era lung, dar împreună aveau puterea să schimbe totul. Isabel și Rafael s-au întâlnit cu un grup de susținători în spatele unei ferme abandonate, ascunse de privirile curioase ale celor care încă se aflau sub influența lui Henrique. Aerul era plin de tensiune, iar lumina palidă a apusului se filtra printre feroneria ruginită, creând o atmosferă de mister și anticipație. Fiecare față din jurul lor era o oglindă a unei povești de suferință, dar și de speranță. Isabel își simțea inima bătând cu putere, fiecare bătaie fiind un apel la acțiune. Trebuie să ne unim forțele, a început Isabel, cu vocea tremurândă. Henrique vrea să ne despartă, dar suntem mai puternici împreună. Privind în ochii celor din jur, a observat cum frica începea să se transforme în curaj. Rafael, stând alături de ea, a adus o atingere de căldură, sprijinindu-i cuvintele. Fiecare dintre noi are puterea de a schimba această situație. Nu suntem doar sclavi, suntem oameni cu vise și drepturi. În acel moment, un murmur de acord s-a răspândit printre cei prezenți. Isabela a continuat, lăsându-se purtată de valul emoției. Dacă ne unim, putem să ne eliberăm de sub opresiune. Putem să ne construim viitorul. Apoi, cu un gest hotărât, a ridicat o mână. Voi fi cu voi în fiecare pas al acestei lupte. Însă, în adâncul sufletului ei, o neliniște se făcea simțită. Își amintea de viziunea întunecată a tatălui ei, cu ochii plini de furie și dispreț, și de promisiunile lui veninoase care încă răsunau în minte. Dar ce ne facem cu Henrique? A întrebat o femeie din mulțime, iar frica s-a întors ca o umbră. Isabel a simțit cum îndoiala amenința să cuprindă grupul. Trebuie să-l înfruntăm. Nu putem lăsa frica să ne controleze. A strigat Rafael, iar cuvintele lui au adus un val de energie. Isabel a simțit cum curajul lui o învăluie, dându-i puterea de a continua. Da, trebuie să ne pregătim. Dacă vrem să ne recâștigăm libertatea, trebuie să ne organizăm. Să ne întâlnim în fiecare zi, să ne fortificăm, să ne împărtășim poveștile. Au început să discute strategii, să pună la punct un plan. Isabel a observat cum fiecare participant devenea din ce în ce mai angajat, iar speranța începea să lumineze atmosfera care fusese cândva sumbră. Împreună, au decis să organizeze o întâlnire secretă în noaptea următoare, unde să-și împărtășească resursele și ideile. Isabel a simțit că aceasta era doar începutul. O scânteie de revoltă se aprindea în inima comunității. Dar Henrique nu stătea pe loc noaptea aceea, în umbra unei luni pline. El a strâns susținătorii săi în jurul unui foc, promițându-le o răzbunare împotriva celor care îndrăzneau să conteste autoritatea sa. Sunt slav, le spunea el cu vocea lui răgușită, dar noi suntem puterea care le va zdrobi visele. Nu lăsați pe nimeni să vă răpească ceea ce este al vostru. Pe măsură ce Isabel și Rafael se întorceau la ferma lor, îngrijorarea se adâncea. Trebuie să ne grăbim. Nici nu ne imaginăm ce planuri are Henrique, i-a spus Rafael, iar Isabel a simțit o fiorare de frică și determinare. Nu ne putem lăsa copăleșiți. Trebuie să acționăm înainte ca el să ne găsească. Timpul trecea repede, iar fiecare clipă aducea mai multe provocări. Isabel știa că lupta abia începea,
dar în interiorul ei se afla o forță nouă, un sentiment de apartenență și de scop care o determina să îndure, să lupte. Era momentul să transforme durerea în putere și să-și revendice destinul, chiar dacă umbrele trecutului amenințau să o tragă înapoi. Isabel își strângea pumnii, simțind cum inima îi bătea cu putere în piept, aproape ca un tobe în ritmul unei bătălii interioare. Trebuie să ne găsim aliați, a spus ea, cu vocea tremurândă, dar hotărâtă. Rafael a privit-o, văzând flacăra din ochii ei. Era clar că nu mai era fata fragilă care fusese adusă pe ferma lui. În adâncul ei, o transformare se desfășura, iar acum, în fața provocărilor, el îi putea observa curajul care începea să strălucească. O noapte întunecată se prefigura în fața lor, iar când s-au întors la fermă, s-au oprit câteva clipe pentru a asculta sunetele nocturne. Vântul adia ușor, aducând cu sine mirosul pământului umed și al ierburilor, dar dincolo de aceste sunete liniștitoare, Isabel putea auzi ecoul amenințător al promisiunilor tatălui ei. Era un zgomot constant, o umbră care plutea între ei și libertate. Trebuie să ne grăbim, a spus Rafael, începând să se îndrept spre adăpostul improvizat unde se întâlniseră cu ceilalți. Pe măsură ce pășeau, gândurile lui Isabel zburau la comunitatea pe care o lăsaseră în urmă. Fiecare chip pe care îl întâlnise, fiecare poveste pe care o ascultase, o făceau să simtă că nu mai era singură. Lupta lor era și lupta ei, iar acum, cu fiecare pas, îi simțea puterea crescând. La adăpost, se adunaseră deja câțiva tineri, fiecare dintre ei cu privire aprinse de determinare. Isabel s-a ridicat în fața lor, simțind că era momentul să vorbească, să inspire. Noi suntem mai mult decât sclavi. Suntem mai mult decât victime ale soartei, a spus ea, cu vocea crescândă, umplându-se de forță. Henrique ne vrea înfrânți, dar noi putem să ne ridicăm. Trebuie să ne unim și să ne luptăm pentru libertatea noastră. Privirile lor s-au întâlnit, iar un fior a străbătut sala. Un băiat înalt, cu ochii plini de vulnerabilitate, a ridicat o mână. Dar cum? El are puterea, banii, oamenii. Ce putem face noi? Isabel a simțit o frustrare crescândă, dar în același timp, o fărâmă de încredere în sine. Dacă ne unim forțele, dacă ne folosim cunoștințele și abilitățile, putem găsi o cale. Rafael mă va ajuta să organizăm o strategie. Rafael s-a alăturat, privindu-i pe tineri cu seriozitate. Henrique nu este invincibil. Puterea lui se bazează pe frică. Dacă reușim să-i arătăm că suntem dispuși să luptăm, putem să-i răsturnăm regimul. Trebuie să ne infiltrăm în cercurile lui, să găsim slăbiciunile lui. Pe măsură ce discuția continua, Isabel își dădu seama că fiecare idee care ieșea din gura lor adăuga un strat nou de speranță. Fiecare plan părea să contureze o nouă realitate, iar Isabel simțea cum temerile ei se evaporau, înlocuite de o determinare fierbinte. Era timpul să transforme frica în putere, iar acea putere să devină un simbol al rebeliunii. În acea noapte, când stelele păreau să strălucească mai intens ca niciodată, Isabel a simțit că visul ei de libertate nu mai era doar un vis. Era o realitate care a început să prindă contur. Cu fiecare cuvânt rostit, cu fiecare plan întocmit, comunitatea lor se transforma într-o forță de neoprit. Dar, în întunericul din exterior, Henrique și susținătorii săi își pregăteau deja răzbunarea, lăsând o umbră amenințătoare în calea lor. Când dimineața a venit, razele de soare au pătruns prin crăpăturile adăpostului, dar Isabel știa că fiecare zi care trecea era o bătălie. Fie că se îndreptau spre victorie sau spre înfrângere, era momentul să se confrunte cu demonii trecutului, dar și cu cei care amenințau să le răpească viitorul. Isabel a deschis ochii în dimineața aceea, simțind o fiorare de anticipație și frică. Razele soarelui pătrundeau timid prin crăpăturile adăpostului, dar inima ei bătea cu putere, pregătită pentru provocările ce urmau. Tinerii erau deja adunați, iar atmosfera era electrică. Fiecare echip reflecta o combinație de speranță și neliniște, iar Isabel știa că fiecare decizie pe care o luau avea puterea de a schimba destinul lor.
Trebuie să ne întâlnim cu cei care pot să ne ajute, a spus ea, cu vocea tremurândă, dar hotărâtă. Sunt oameni care nu sunt de acord cu modul în care tatăl meu își conduce afacerea. Dacă îi putem convinge să se alăture cauzei noastre, vom câștiga mai mult decât am visat. Rafael a ascultat cu atenție, admirând curajul ei. Ai dreptate, a răspuns el, sprijinindu-se de un stâlpet. Dar trebuie să fim foarte atenți. Henrique va observa orice mișcare neobișnuită. Pe măsură ce planul începea să prindă contur, Isabel își dădu seama că nu putea continua să-și ascundă trecutul. Trebuia să se împace cu amintirile care o urmau, cu frica care o paraliza uneori. Trebuie să ne asumăm riscul, a adăugat ea, privindu-i pe cei din jur. Dacă rămânem ascunși, nu vom câștiga niciodată. Trebuie să ne facem auzită vocea. În acea zi, Isabel a condus grupul spre sat, inima bătându-i cu putere. Pe drum, gândurile îi zburau la Henrique. Cum a reușit să devină un simbol al fricii pentru ea? Cu fiecare pas, se simțea mai puternică, mai hotărâtă să-și schimbe soarta. La marginea satului, au întâlnit câțiva agricultori care, inițial, păreau reticenți. Isabel a pășit înainte, respirând adânc. Vă rog să ne ascultați, a început ea, cu o voce care căuta să transceadă frica. Noi suntem mai mult decât sclavi. Suntem oameni care merită libertate și respect. Dacă ne unim, putem să ne răscumpărăm viitorul. Oamenii au început să se adune, iar în ochii lor a început să strălucească o vagă speranță. Isabel a continuat să vorbească, cu pasiune și sinceritate. Rafael, de la distanță, a observat cum flacăra curajului începea să se aprindă în inima celor din jur. Însă, Henrique nu stătea degeaba. Cu fiecare cuvânt rostit de Isabel, îndoiala și furia se acumulau în inima lui. Secretele pe care le ascundea cu atâta grijă erau pe cale să fie dezvăluite. În acea noapte, s-a întâlnit cu colaboratorii săi, o adunare de bărbați duri, pe chipurile cărora se putea citi nedumerirea și tema. Isabel își face mișcarea, a spus el, cu o voce aspră, umbrită de furie. Trebuie să o oprim înainte să devină o amenințare. Nu-i vom permite să ne răstarne regimul. În timp ce Isabel își construia visul de libertate, întunericul se aduna din toate părțile. Lupta pentru a-și revendica viitorul era abia la început, iar fiecare pas în direcția corectă atrăgea o reacție din partea celor care alimentau opresiunea. Isabel știa că nu mai era loc pentru întări. Fiecare zi aducea o nouă provocare, dar hotărârea ei era mai puternică decât orice frică. Aici, în mijlocul comunității sale, ea nu era doar o victimă, era o luptătoare, iar lupta ei abia începea. Isabel simțea pulsul comunității sale crescând, fiecare cuvânt rostit de ea pătrunzând adânc în inimile celor care o ascultau. Împreună, putem să ne eliberăm, striga, cu ochii scânteind de hotărâre. Oamenii din jurul ei, inițial întanți, începeau să se apropie, formând un cerc strâns. Fiecare chip reflecta o poveste, o suferință, dar și o speranță latentă. Isabel respira adânc, emoția și adrenalina amestecându-se în pieptul ei, transformându-se într-o putere inexplicabilă. În acel moment, Rafael a pășit înainte, sprijinind-o cu o privire caldă. Isabel are dreptate. Nu suntem doar muncitori, suntem oameni cu drepturi. Vocea lui, deci calmă, emana o autoritate care îi îndemna pe cei din jur să credă. Isabel a simțit că, alături de el, nu era singură în această luptă. Împreună, erau un far de speranță. Însă, în umbra fermei, Henrique pândea, furia lui crescând ca un nor întunecat. Trebuie să o opresc, murmura el cu dispreț, privindu-i pe cei care se adunaseră. Dacă acești sclavi încep să creadă că pot lupta, totul se va destrăma. Era determinat să recupereze controlul, iar inima lui era plină de frică, frica de a-și pierde puterea. În noaptea aceea, Isabel a adunat comunitatea în jurul unui foc mare, flăcările dansând și aruncând umbre misterioase pe chipurile celor prezenți. Vreau să împărtășesc poveștile voastre, a spus ea,
cu o voce plină de empatie. Fiecare dintre voi are o poveste care merită să fie auzită. Fiecare dintre voi este mai puternic decât credeți. Oamenii au început să vorbească, să-și deschidă inimile, și Isabel a ascultat cu atenție, fiecare poveste adăugând combustibil focului curajului său. Pe măsură ce cuvintele curgeau, o femeie în vârstă, cu oi plini de înțelepciune, s-a ridicat. Isabel, eu am fost acolo când tatăl tău a început să ne distrugă viețile. Dar unii dintre noi s-au adunat în secret, am visat la o lume mai bună. Cu fiecare poveste, Isabel își dădea seama de puterea colectivă a comunității sale. Erau unități de curaj și forță, iar visul ei de libertate putea deveni realitate. Însă Henrique nu dormea. Întâlnirea cu colaboratorii săi se intensifica, iar planul său diabolic se contura. Trebuie să-i facem să simtă frica, a spus el, în timp ce bărbații din jurul lui dădeau din cap în semn de acord. Odată ce vor ști că nu pot scăpa de noi, se vor supune. O umbră de îndoială a început să se strecoare printre oamenii lui. Se temeau de Isabel și de puterea pe care o câștigase. Întorcându-se la focul care ardea, Isabel a observat că oamenii erau din ce în ce mai puțin încrezători. Frica începea să se instaleze în rândul lor, dar ea nu avea de gând să se dea bătută. Este timpul să acționăm, a strigat ea, cu inima bătând puternic. Trebuie să ne unim și să ne facem auziți. Vom organiza o adunare, vom face cunoscute poveștile noastre. Să le arătăm tuturor că nu suntem doar sclavi, ci oameni. Oamenii au început să aplaude, iar Isabel a simțit cum îndoielile lor se risipesc. Planul ei era ambițios, dar riscant. Știa că Henrique va face tot posibilul pentru a o opri, dar curajul ei nu mai putea fi întors. Era momentul să acționeze, să transforme frica în forță, iar comunitatea ei să devină un exemplu de neclintit. Cu fiecare pas pe care îl făcea, Isabel își revendica identitatea și destinul. Războiul pentru libertate era abia la început, dar inima ei era plină de speranță. Speranța că, împreună, pot schimba soarta celor care sufereau sub opresiune. Focul din centrul adunării strălucea mai puternic ca niciodată, simbolizând nu doar o luptă, ci și o renaștere. Isabel a simțit fiorii emoției cum străbăteau mulțimea. Oamenii din jurul ei, cu fețele pline de anxietate, începeau să îmbrățișeze ideea schimbării. Adunarea va avea loc în următoarea noapte, în pădurea din spatele fermei, a spus ea cu o voce puternică, dar tremurândă de anticipație. Trebuie să ne asigurăm că fiecare dintre noi este acolo. Este timpul să ne spunem poveștile, să ne facem auziți. În timp ce Isabel își îndemna comunitatea să se unească, Rafael observa dintr-o margine, admirând curajul ei. Oamenii își îndreptau privirile către ea, iar speranța începea să se aprindă în inima lor. Isabel, simțind privirile lor, a înaintat, o flacără mică în mijlocul întunericului. S-a întrebat ce va urma, dar nu avea voie să se răzgândească. În acea seară, un plan începea să prindă viața. Când soarele a apus, iar cerul a fost acoperit de stele, Isabel, cu inima plină de determinare, s-a îndreptat spre pădure împreună cu Rafael. Se simțea neliniștită, dar știa că nu era singură. Odată ce au ajuns, a observat cum oamenii se adunau, fiecare purtându-și povara. Isabel a respirat adânc și a început să vorbească. Noi suntem mai mult decât sclavi. Suntem părinți, copii, prieteni. Fiecare dintre noi are o poveste de spus. Este timpul să ne ridicăm vocile. Rafael a stat lângă ea, sprijinindu-se de un copac, admirându-i curajul. A realizat că, în ciuda pozitivei sale intenții de a-i proteja pe cei vulnerabili, Isabel era cea care lumina calea. Între timp, Henrique, aflat într-o stare de furie și disperare, a aflat despre adunare și a decis să intervină. Nu pot permite ca acești oameni să se unească împotriva mea, a murmurat el, strângând pumnii. În mintea lui, imagini cu pierderea controlului și cu răzbunarea începuseră să prindă contur. Noaptea adunării a fost marcată de emoții intense, iar Isabel a reușit să capteze atenția tuturor. Fiecare poveste spusă a dus lacrimi și zâmbete,
dar și o furie latentă. Ceea ce am îndurat nu mai poate continua. A strigat un bărbat cu o cicatrice adâncă pe obraz. Trebuie să ne eliberăm. Isabel a simțit cum emoția străbate mulțime, iar energia se transforma într-o forță. Oamenii începuseră să se ridice, să-și împărtășească durerile și visurile. Dar, dintr-o dată, un zgomot puternic a străpuns noaptea. Henrique și bărbații săi înarmați s-au apropiat de locul adunării, fețele lor întunecate și amenințătoare. Isabel a simțit un val de frică, dar a refuzat să se lase copăleșită. Rămâneți uniți! A strigat ea, încercând să-și mobilizeze oamenii. Henrique a pășit înainte, cu o privire de dispreț. Ce credeți că faceți aici? Credeți că veți scăpa de mine? Sunteți doar sclavi. Isabel a privit în ochii tatălui său, înfruntându-le cu o tărie pe care nu știa că o are. Nu suntem sclavi. Suntem oameni, iar astăzi ne revendicăm libertatea. Oamenii au început să se strângă în jurul ei, iar Isabel a simțit cum forța comunității îi dă putere. Întreaga atmosferă a prins viață, iar speranța s-a transformat într-o flacără arzătoare. În acel moment, Isabel a realizat că lupta nu era doar pentru ea, ci pentru toți cei care sufereau în tăcere. Henrique, văzând că controlul său se clatină, a devenit furios. Nu voi permite asta, a strigat el, ridicând sabia. Dar Isabel, cu inima bătând puternic, a pășit înainte. Dacă vrei să ne oprești, trebuie să ne înfrunți pe toți. Tensiunea a crescut, iar în acel moment, Isabel știa că era pe cale să-și revendice destinul. Războiul pentru libertate a început cu o bătălie nu doar împotriva tatălui ei, ci împotriva tuturor celor care au vrut să o reducă la tăcere. Cu fiecare cuvânt pe care îl rostea, cu fiecare pas pe care îl făcea, se apropia tot mai mult de visul său de libertate. Focul din pădure a lumina nu doar noaptea, ci și speranța unei noi dimineți. Isabel a simțit cum inima îi bate cu putere, fiecare bătaie resonând cu determinarea celor din jurul ei. Aerul era electric, plin de tensiune, iar fețele oamenilor din jurul ei reflectau un amestec de frică și speranță. Suntem aici. Ne vom lupta pentru libertatea noastră. A strigat ea, iar cuvintele ei au îmbrățișat comunitatea ca o mantie protectoare. Henrique, cu furia acumulată de ani de zile, a pășit mai aproape, sabia în mână strălucea în lumina slabă a focului. Credeți că puteți să vă opuneți mie? Voi sunteți nimic fără mine, a urlat el, vocea lui având un ecou amenințător. Isabel a simțit cum adrenalina îi umple venele. În loc să se lase copăleșită de amenințarea tatălui său, a făcut un pas înainte. Nu suntem nimic fără noi înșine. A strigat ea, ochii ei arzând de hotărâre. Am fost privați de drepturile noastre, dar nu mai lăsăm pe nimeni să ne controleze. Oamenii din jurul ei au început să murmure, iar murmurele s-au transformat rapid într-un strigăt de unitate. Isabel a simțit cum puterea lor crește, iar frica se transformă în curaj. Henrique, văzând cum autoritatea lui se erodează, a avansat amenințător. Voi plătiți pentru trădarea voastră. Îmi voi recupera puterea. A declarat el, avansând cu sabia ridicată, dar Isabel nu s-a lăsat intimidă. A făcut un pas înainte, îndreptându-și privirea spre tatăl ei. Dacă vrei să ne oprești, trebuie să ne înfrunți pe toți. A spus ea cu o voce clară și hotărâtă. Oamenii din jurul ei s-au strâns, formând un zid de solidaritate. Isabel a simțit cum forța comunității îi dă o energie pe care nu știa că o are. Își dorea să fie liberă, nu doar pentru ea, ci pentru fiecare suflet care a suferit sub jugul opresiunii. În acel moment, Rafael a pășit în fața mulțimii, privindu-le pe Henrique cu ochii plini de provocare. Nu te mai teme de umbra tatălui tău, Isabel. Tu ești lumina, a spus el, cu o voce profundă, care părea să străbată întunericul. Isabel s-a întors spre el, iar privirea lor s-a întâlnit, într-o legătură profundă. Cu fiecare cuvânt rostit, cu fiecare gest de curaj, comunitatea s-a unit și mai mult,
iar Isabela simți că împreună pot înfrunta orice obstacol. Când Henrique s-a aruncat asupra lor, în loc să se disperseze, oamenii au rămas fervenți, formând un scut uman, iar spiritul lor de libertate a strălucit mai puternic decât sabia lui. Cu un ultim strigăt de unitate, Isabela a condus atacul, iar bătălia a început. În acea zi, nu doar destinul ei s-a schimbat, ci și al tuturor celor care au avut curajul să lupte pentru ceea ce le aparține. Așa s-a născut o nouă eră, în care speranța și curajul au învins frica și opresiunea, iar Isabel a devenit simbolul unei comunități unite, care nu va mai fi niciodată redusă la tăcere.